a mea. Început cadourile, deci așa. Dă-ți cadou. Dă-ne, cred că am cadou. Nu e mai e de vreme, cât e ceas? Nu. 10 fără 20. Asta e ca bujie. Ce are, mă, când merge? Bunic. Nu mai vorbeai. Și de Am una înjurață chiar pe casă. Bă, ce bun sunt, mulțumesc, tot aici. Și la tot aici. taci. Dar de ce pui mei nu taceți? Eu ți arăt. Toate pentru Luci. Toci. Ce toci, mă, Luci? Nu mai zici dinainte toci. Trage cartea. Copâtă. Pentru Nicu. Valoros. Mulțumesc. Plăcere. Copii. Hai dă Elina, pui pe toate. Te, mai avești. Nu. Mai caută. Ăsta e nou sau 6? Mai caută. Mai Dar mai taceți, mă, din gură. Toci. Să mori. Și gata. Hai. Hai, bune. Vei... Face schimb de locuri, treceți pe canapeaua cuplurilor. Nebunilor. O să... Nu, că mai avem două cupluri pe canapea, nu e problemă. Deja se... Făceam aluzie că Să sunt mute și cuplu Nicu. acum. Nu când bețiunea la mame. Hai, mă, nu mai zic. Mamă, câte cărți am. Doamne, ferească-mă. Dar în casă nu mai pune niciunul. Hai, Luci. Păi... Ia, să peste Luci acum că termin.